Vă salut, oameni buni, și bine ne-am regăsit la un nou clip. La cererea dumneavoastră și nu numai pentru că trebuia să fac această lucrare, m-am decis ca astăzi să vorbesc puțin despre tăierea în verde la un măr. Menționez de la început că această tăiere în verde se face la fel la tot ce înseamnă alte soiuri de meri. Deci nu că, de exemplu, acest măr este un măr golden. Cum facem acest golden? Facem și Ionatanul, facem și Florina, facem și Starkinsonul și tot ce înseamnă alte soiuri de măr. Deci acest procedeu nu numai că ne scutește de o muncă în plus primăvara, adică odată făcută această lucrare, primăvara avem mai puțin de lucru, dar este o lucrare care noi o facem pentru întreținerea coroanei, pentru formarea coroanei și, în ultimul rând, ajută și la dezvoltarea fructului, efectiv, în momentul când pomișorul nostru pe care îl tăiem a fructificat deja. Este o lucrare foarte simplă, facem cu ajutorul unui farfeci, o dezinfectăm înainte să nu purtăm boala dintr-o parte în partea cealaltă și nu este ceva ce necesită foarte mult efort, este ceva care se face foarte ușor. Cum spuneam și în un videoclip trecut, poate face chestia chiar și o doamnă, nu numai vreun meseriaș. Haideți să vă arăt cum se face această lucrare. Deci noi avem aici un măr golden. După cum puteți observa, el a crescut, s-a dezvoltat, el a fost toaletat primăvara, corect, din punctul meu de vedere, pentru că eu îl curăț, îl toaletez. Dar în timpul verii trebuie să intervenim puțin pentru a modifica puțin creșterea coroanei, a elimina părțile pomului care au crescut greșit și de a da o formă corectă coroanei. Ce tăiem noi de la acest pom? Dacă v-ați mutat la țară și aveți câțiva pomișori în curte, sau poate vreți în curând să vă faceți o mică livadă, sau nu știu, aveți deja o livadă, urmăriți acest clip și vă spun că veți învăța lucruri pe care poate nu aveați idee până acum despre ele. În lunile de vară, când mărul sau părul sau pruna începe să dezvolte. Pentru că noi odată, lucrând și eliminând lăstarii, lacomii care au crescut defectuos, dăm putere pomului și atunci tot ce urca în toată seva care urca și întreținea acești lacomi, odată ei eliminați, se va duce în fruct, fructul se va dezvolta mult mai puternic, mult mai bine. Nu este ceva dificil. Haideți să-i dăm drumul la treabă. Deci ce tăiem noi la acest pomișor? În primul rând, tot ce crește spre interior. Deci absolut toți lăstarii ce cresc spre interior trebuie anulați. Deci dumneavoastră sigur o să înțelegeți, o să vedeți cam ce fac eu și puteți să puneți în practică acasă în gospodăria dumneavoastră. Haideți să vă arăt despre ce este vorba. Deci, acest lăstar a crescut vertical, deci trebuie scurtați la o treime. Niciodată nu scurtăm, ca să vă exemplific, ceva de genul. Dacă sunt apropiați acest lăstar, nu facem așa ceva. De ce nu este bine? Pentru că automat ce dă lăstar 1, lăstar 2 sau lăstarii care lăsăm laterali, o să vină unul într-altul și totdeauna o să fie. Fiind unul mai sus, unul mai jos, vedeți, unul vine, deci nu se întrepătă unul pe celălalt. E ceva foarte simplu. Cei care știu despre aceste lucruri o să-mi dea dreptate. Cei care nu știu, credeți-mă că este totul real. Credeți-mă că este foarte bine și este foarte ok ceea ce vă spun. Deci scurtăm. Priviți, această crenguță, toți lăstarii au crescut spre interior. Automat ei trebuie scoși. Unde sunt intersectări, la fel. Prelungirea șarpantei, cum v-am spus, am scurtat-o. Aici este tot spre interior, deci scoate. Aici, la fel, spre exterior, deci cam tot ce este vertical. Și scurtăm, o să vă tai o crenguță și o să vă arăt cum se scurtează. Deci vedeți, noi trebuie să scurtăm această crenguță. Niciodată nu o să tăiem așa. Nu. De ce? Pentru că aici, sigur, ușor se va usca și nu mai o să mai dea voie ca lăstarului viitor să crească. Deci când scurtăm, lăsăm o distanță mai mare de unde tăiem. Adică ceva de genul. Vedeți? Este o distanță mai mare. Chiar dacă aici se va usca puțin, aici o să dea voie și acesta o să aibă, efectiv, susținerea necesară pentru ca el să dezvolte. Dacă noi tăiem de foarte aproape, acest lăstar o să dispară, deci cade. Și totdeauna urmăriți ca lăstarul să meargă spre exterior, nu spre interior. O să vină lăstarul spre interior, o să intersecteze cu altele
și atunci soarele nu o să mai pătrundă și nu o să mai faciliteze coacerea merelor sau coacerea altor fructe pe care noi le avem prin gospodărie. Vedeți aici, este o prelungire de șarpante. Într-adevăr, au crescut câțiva lăstari verticali. Ei se vor elimina. Inclusiv chiar și din prelungirea șarpantei. Noi o să tăiem puțin. Vedeți, am dat și un măr jos. Dar este necesar. Asta e, mai puțin cu măr, dar e benefic pentru pomișor. Lăstar spre exterior. Și așa vom continua la tot pomișorul. Nu lăsăm pomul să urce în înălțime. Pentru că sigur ce nu vom putea aduna și ce nu vom putea tăia în acest an, la anul nici atât. Așa este mult mai bine ca coroana unui pom să fie cât mai joasă. Se vor aduna fructele mai ușor și în același timp și el se va dezvolta mai bine. Nu mai favorizează creșterea lăstarilor și a ramurilor, o să favorizeze mai mult și o să faciliteze, să spunem așa, mai mult fructificarea. Vor fi mult mai multe și mult mai mari. De ce? Pentru că automat ele vor fi mai bine întreținute. Și continuăm. Interior, scoatem și de aici. Deci ceva de genul. Tot ce e lăstar interior, dăm afară. Ce este exterior, lăsăm. Pentru că eu de unde voi tăia aici, o să favorizez creșterea altor lăstari. Tot ce înseamnă lacom, dăm afară. Și jos, ăsta jos, inclusiv dacă avem pe tulpină. Tot ce e pe tulpină, dăm jos. Și la fel vom proceda cu tăierea la tot pomișorul. Și veți vedea ce este la sfârșit. Pentru că nimeni nu s-a născut învățat și vă spun sincer, nimeni nu o să învețe până când nu o să facă practică. Pentru că odată ce omul va încerca și va pune mâna pe forsecuță și va tăia și el acolo, anul ăsta puțin, anul viitor puțin, și vă spun că în 2-3 ani, sigur 100% o să-și facă singur lucrările din gospodărie, nu o să mai apeleze la așa zis și meseriași, care v-am spus și într-un clip trecut, de multe ori știu mai puțin decât știți dumneavoastră. Exterior, purtat, un ochi, lacom și tot la fel. Orice vedeți că e crescut pe tulpină, orice lăstar crește pe tulpină, automat îl elimina. Ca o mențiune, în momentul când aveți pomișori mai mici și a fructificat puternic, dați-le jos fructele. Opriți 2-3 pe acolo, dați-le jos. Pentru că el se va lupta numai să hrănească fructele și va opri fenomenul de lemnificare al ramurilor de rod pentru anul viitor și a celor care sunt tinere, care au dat ramurile anuale. Deci, indicat, mere jos, nu le lăsăm prea multe, 2-3, când e pomișorul mic, mă repet. Când e mai mare, o să fructifice, nu mai are niciun fel de problemă. Dar acum, dați jos fructele. Când are un an, 2-3, jos cu fructele câteva lăsate. După aceea, nu mai e niciun fel de problemă. Pomul o să lupte numai pentru să-și hrănească acești lăstari. Nici de cum fructele. Priviți, oameni buni, cam așa arată pomișorul. Tăiat în verde. Nimic mai simplu. Într-o concluzie, luați forfecuța și tăiați exact cum v-am spus eu. Sau cum doriți dumneavoastră. Nu luați acum ca sfat principal ceea ce vă spune. Mai documentați-vă. Tot ce pe interior dați afară, tot ce este în exterior, lungiri de șarpante sau lăstari care au crescut așa la 45 de grade, scurtați undeva la 3 sferturi, nu lăsați foarte lung, pentru că automat crenguța asta, dacă o să crească atâta, când o să fie fructe, se va lăsa în jos și se va rupe, deci e normal. Și odată făcute aceste procedee, deci dat afară tot ce e interior, lăstarii care cresc vertical, adică lacomii, cum se numesc ei, și anumite crenguțe care se intersectează și care au crescut defectuos, vom evita neplăcerile. Iar primăvara e mult mai ușor de lucru, așa pomul nostru își formează o coroană ok, arată foarte bine și în același timp se va culege ușor și în viitor. Ce să mai vorbim?
Asta a fost tot pentru ziua de astăzi. Sper că este un sfat bun și așa, nu știu, o experiență cât de cât ok. Dacă v-a plăcut, puteți să vă abonați la canalul meu. Dacă nu v-a plăcut, tot să vă abonați, pentru că în viitor poate o să găsiți ceva care chiar o să vă placă. Oameni buni, toate cele bune și spor la treabă. Chiar dacă e cald, chiar dacă e frig, în grădina noastră, în gospodăria noastră, tot timpul se va găsi de lucru. Toate cele bune!